Salutare lume, eu sunt Geraniu România. Să începem. Așa, știți că videourile nu sunt foarte, păi, nu sunt foarte, cum să vă zic, lungi. Nu sunt foarte lungi. Și, da, nu știu, fiindcă nu sunt lungi, nu sunt lungi. Punct. Virgulă. Plus punct. Deci am revenit cu episodul 2. Să ne distrăm și noi din nou pe creativ. Ei am zis. Și ei rămâne. Gata. Jetix acasă, cine vrea acasă de asta de nașpa. Cu calari. Hai să facem cărdulețul la care am rămas, că mi-e o idee cu el. Ce să fac, știu. Gata, planted. Omul putere. O drăguț. Fine. Gata. Fac, deci v-am zis, deci acum, de fapt, acum vă zic. Am o problemă cu mouse-ul. Se întâmplă asta. Se spargă așa într-una, știți, exagerat. Și dacă mă aud prost, adică mă aud prost, o să-mi cumpăr eu microfon, că eu n-am microfon. Știți? N-am decât căști. Și asta-i nașpa. Că am numai căști. Stați puțin. Așa. Eu filmez cu OBS. Numai cu OBS. Bine, glumesc că o să filmez cu Bandicam-ul în curând. Mai că cumpăr Bandicam-ul. Nu știu cum, că-l cumpăr. Glumesc. Îl am deja, dar nu-l folosesc ca un prost. Îmi place OBS-ul. Dar o să folosesc Bandicam-ul pentru că atunci când trebuie să pun pauza, că la OBS nu știu cum se pune pauza. La Bandicam. Nu, și când trebuie să pun pauza, eu nu știu cum. Nu știu de asta. Da. Ai, ce frumos arată. Tot. Binișor, frumușel. Las cumva slime-ul. Nu se pare bine. E gata acasă. Dar lipsește încă ceva misterios. Faineță, să arate fain.
deschisem episodul 2. Că eu din greșeală am început așa odată brusc. Din păcate. Păsa direct pe numărul Enter. Adică nu Enter, numărul Enter, că îți dă Enter. Și așa. Și acum la primesc eu.